Bună ziua, dragii mei, sunt Tarotela cu o nouă etalare pentru cei cu Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord în Taur. Etalare pentru această perioadă. Deja câteva mesaje au venit în timp ce amestecam cărțile și apoi o să, după ce vi le transmit, o să încep și etalarea. Știu că mă așteptați, dar pentru mine sezonul taurilor, în mod special, este cu grădinărit și artă, artă multă. Așadar, printre picături, vin alături de voi și investigăm împreună ce situații veți trăi în această perioadă. Înainte de a începe etalare, vă doresc la mulți ani tuturor celor care sărbați ziua de naștere. Vă doresc să aveți un an bun, cu multă sănătate, bucurii, transformări în bine și manifestări cât mai frumoase. Seria de cărți pe care o voi folosi pentru etalare. Ați primit Cavalerul de Monede. Sunteți deciși să vă luați take your time. Interesant, e o melodie parcă, take your time. Să vă luați tot timpul de care aveți nevoie ca să mergeți către realizarea visurilor voastre, către stabilitate în mod special. Cavalerul de Monede puteți să fiți voi, că este semn de pământ pentru unii dintre voi. Dar este o energie decisă să studieze, să-și facă planuri, să urmeze pașii necesari mai încet, dar dacă e nevoie și de studiu, va fi abordat problema sau, eu știu, scopul și la modul cel mai studios sunteți hotărâți să mergeți către stabilitate. Interesant, la capătul setului de cărți, împărăteasa, da? Vrei să vă împliniți visele și munciți, interesant, că tot am zis, da? Munciți pentru împlinirea visurilor voastre, pentru vindecarea voastră și pentru abundența voastră, da? Unele doamne, unele își doresc să manifeste creștere spirituală, aceste semnale. Din seria cărților care vor arăta o situație prin care treceți, a sărit ca nebuna 10 de băte, dar pe orizontal e un blocaj aici. Și apoi 10, interesant, 10, 10, 10 de băte, 10 de aer, de spade. Foc și aer. În ce sens? V-ați consumat într-o situație, responsabilități multe care v-au obosit, v-au adus poate niște probleme de sănătate, suferință, dezamăgiri. E un ciclu. Sunt două, interesant, 10 și cu 10 mă duce cu gândul la 20, la judecată. Probabil că vreți să renașteți unii dintre voi. Așa simt că vreți să renașteți. Dacă a stat ceva în calea voastră, semn de foc, semn de aer, nu obligatoriu. Dar sunt niște stări mentale și energetice în care v-ați consumat. Fără să construiești ce zisei mai devreme, da? La capătul setului de cărți, iau-te, minte și corp. Corp și minte. Mens sana in corpore sano. Sunteți conștienți că o minte sănătoasă aduce un corp sănătos și atunci trebuie să transformați. Opt înseamnă transformare, să transformați mental, să ieșiți din niște programări. Trebuie clar să ieșiți din niște programări. Dacă cineva sau ați experimentat o stare de blocaj mental sau de obsesie sau se întâmplă. Sunteți hotărâți să ieșiți din acel blocaj, din acea obsesie, pentru că vă dați seama că nu este sănătoasă. Din seria sfaturilor, în cazul în care, uit, deja au venit câteva, aveți încredere că va fi bine? Și gândiți-vă un pic la priorități. Care e prioritatea în viață? Sunteți voi. Am vorbit de împărăteasă, da? Este dorința voastră și a tuturor de a manifesta cea mai bună versiunea noastră, feminină, masculină, dar deocamdată că suntem în sezonul acesta lui Venus, feminină, da? Prin ce? Prin abundență, prin artă, prin creativitate, prin design interior, prin haine frumoase, prin curățenie, prin grădinărit, prin multe, inclusiv studiu financiar, dacă e nevoie, sau o muncă, eu știu de care prestați, pentru a vă susține financiar. Hai să mai amestecăm încă o dată, o dată. De două. Uf! Tot vrea să vină. Iau de patru de cupe. Sunteți supărați? Dacă sunteți dezamăgiți, nu uitați că aveți o cupă. E pe partea aceasta colorată, unde e curcubeu. E o cupă. Întoarceți-vă privirea către dragoste și, în primul rând, către dragoste față de voi. O dată. De două ori. De trei ori. Tăurați, tăuriți. Iar supărați 5 de cupe, 4 de cupe. Poate că vă e dor de cineva, poate.
Dar emoțional, aici am zis mens sana in corpore sana. Emoțional există o stare de tristețe, dezamăgire, nu mai aveți încredere în dragoste, poate nici în voi ar fi trist. Dar și dacă se întâmplă, munciți cu cavalerul de monede, munciți înspre redresarea voastră. Să vă iubiți și să vă respectați, că am văzut împărăteasa. Asta înseamnă dragoste față de voi, respect față de voi înși vă. Și la asta trebuie să muncești. Nu se întâmplă așa cum pocnești din degete, doar pentru că ți-ai propus acest lucru. Promis, propus. Da? Cum facem? Facem 3 cu 3, da? Și cu 3. Trecut. 2 de spade, asul de cupe și soare. În trecut ați fost îndrăgostiți, ați întâlnit pe cineva care, da, care vă face fericiți, fericite. La un moment dat. Dar și unul și celălalt trebuie să alegeți. 2 de spade. A trebuit să alegeți. Să blocați eventual gândurile negative și în continuare aveți de lucru la această chestiune. Să blocați gândurile negative ca să puteți manifesta încredere, dragoste, viață. Și vorba în primul și în primul rând de sufletul vostru, nu să e că v-ați îndrăgostit voi de cineva. Se poate, dreptul vostru, felicitări. Eu primăvara mă îndrăgostesc. Da? De tot ce e în jurul meu. Frumos, evident. Vindecare, trezire. Și dacă o să fii îndrăgostit altcineva, e ok și asta. Însă, sunt niște alegeri. O să clarificăm. În prezent, alegerile sunt pe acest 3 de monede. De ce? Pe faptul că ori un personaj mai are altceva, responsabilități, familie, copii, muncă, ori, vom vedea. Da, valetul de bâte, atracție, dorința de a vă bucura de viață și regele, da, ce-i fi zis cavaler, înseamnă că n-a devenit. Am fost mai devreme cavalerul de monede, acum apare și zise în timp ce apărea regele de monede, poate că voi aveți aici un proiect, da? La care, foarte frumos, glamuros, da? E o idee, cum să fiți fericiți, cum să vă vindecați, cum să vindecați pe alții, cum să vă bucurați de dragoste și de spor și de succes. E o idee, trăsnet. La care trebuie să munciți, să țese, să vă faceți timp, eventual să găsiți colaboratorii benefici. Și această idee, dacă o veți aplica, cum am spus mai devreme, cavalerul, că tot mi-a venit pe buze, nu întâmplător cavalerul de monede, trebuie această idee să o abordați cu răbdare. Și dacă o abordați cu răbdare, vă va duce la succes financiar, stabilitate financiară. În viitor, 5 de spade, dușmanii. Stai că era o melodie. Vai, cum era? Dușmanii. Mor de ciudă în fide. Să moară dușmanii. Ceva de genul ăsta. Asta mi-a venit în minte la 5 de spade. Da, succesul vostru vă atrage invidii. Magicianul și 5 de bâte. Va trebui să vă, munciți. Ce am, domnule? Să vă luptați. 5 de bâte înseamnă că trebuie să vă luptați pentru stabilitatea voastră, pentru succesul vostru. Va fi concurență, invidii, bârfe, asta e, dar aveți această putere de a manifesta ce v-ați propus. Ai, până la urmă, aveți aici ceva, planete în tauri, chiar și progresive, dacă sunt bine. Sunt bine. Vedeți că anumiți pești de o anumită vârstă mai maturi intră în progresie pe zodia taurului, pentru cine așa. Temperanța. După o perioadă și spânzuratul. Am în două cărți spirituale. Ah, unii dintre voi ați avut probleme în justiție în legătură cu moșteniri, 10 de monede, cu o familie, cu familia, ce înseamnă familia, familia voastră, familia părinților, al părinților lor, nu contează cui, da? Justiția și 10 de monede, probleme legale. Da? Poate unii ați avut de-a face cu un personaj căsătorit, poate și asta, dar ori fi câțiva. În primul rând au fost chestiuni legale care au necesitat comunicare. Eventual, la un moment dat, v-ați dorit să vă eliberați de aceste chestiuni, de tribunale, de acte, de documente, de contracte care țin de bani, de familie, de moșteniri. Ați vrut să vă eliberați, însă
apare în această dorință de eliberare o perioadă de stagnare. În ce sens? Îți dorești să pleci, să te detașezi, să-ți găsești o nouă direcție, da? Asul de cupe, soarele cum arată, dar trebuie să vezi și cum o manifesti. Și probabil în acest motiv această stagnare a apărut, în această dorință voastră de a vă elibera de ce am zis mai devreme, chestiunea acelea contractuale, legale, de tribunal, de justiție, de ce mai fi notariale. Și stagnarea este necesară, cu spânzuratul, tocmai ca să vedeți lucrurile dintr-o altă perspectivă. Temperanța uneori e necesară, tocmai ca să cântăriți, să vă echilibrați masculinul și femininul, când trebuie să fiți activi, când trebuie să fiți, nu musai pasivi, cât receptivi, introspectivi, pentru că trebuie să fim și așa, da? Să vă acordați timp pentru sănătate, pentru eliberări și apoi iar să acționați, da? Mai văd o chestiune pentru unii dintre voi, nu e valabilă pentru toți, dar pentru unii. Dacă ați întâlnit dragostea într-o formă sau alta, unii dintre voi aveți de-a face cu un personaj probabil căsătorit cu balanță, justiția vreau să zic. Balanță pentru că arată imaginea, e balanță, balanța asta, justiția, da? Justiția, karma, sau cu o relație karmică. Ați avut de-a face cu o relație karmică, ori ei au fost căsătoriți, da? O situație, să zic, la drum, la distanță. Și din cauza drumului distanței să mai apară întârzieri în manifestare, dar în primul și în primul rând, poate că problemele lor de acasă, problemele lor de la job, că 10 de monede poate să însemne și job, chestiuni, contracte, da? Chiar dacă nu fi căsătorit, căsătorită persoana respectivă, poate are un job, e la distanță și are contracte. Draga mea, nu pot să vin pentru că tocmai a venit un contract, trebuie să face nu știu ce produs, nu știu ce așa. Da? Chestiuni de genul ăsta, da? Care v-au îngreunat un pic manifestarea. Dar dacă, într-adevăr, unii dintre voi aveți de-a face cu un personaj căsătorit, mare grijă. Mare grijă pentru că apare invidie, apare stres, apar uneori și jocuri mentale. Pentru unii, nu pentru toată lumea. Am spus. Am dat și variantele care țin de job, am dat și variantele în care personajul nu e căsătorit, dar e căsătorit cu munca, adică are contracte peste contracte și asta e. Trebuie să înțelegeți, eventual. În prezent veți avea, în perioada aceasta, veți avea un început, o inițiere. Probabil că se va manifesta mai întâi printr-un mesaj, valeți înseamnă mesaje, din partea cuiva care dorește să manifeste stabilitate cu voi. Puteți să fiți voi, că regele de monede e energia taurului, dar variază de la un om. Un mesaj care... Ia să și clarificăm, dar înainte de a clarifica, un mesaj care poate să fie un proiect, repet, inovativ, interesant, care vă va aduce stabilitate. Acest rege de monede poate să fie o energie masculină, tată, profesor care vă susține în acest proiect. Și dacă în viitor mai apare ceva, mai apar discuții bârfe sau stres, eliberați-vă de aceste energii, da? Mentale, că am zis mensana in corpore sano, nu întâmplător. Învățați din experiențele trecutului. Că cu cât vă faceți griji în orice, în relații, în familie, în... Și alea sunt o relații și profesionale tot relații, dar ați înțeles diferența, da? Cu cât vă faceți griji, cu atât riscați să manifestați varianta negativă și voi nu mai vreți asta. Vreți să renașteți, da? Am vorbit de 20. 10 și 10, 20. Vreți să renașteți. Vreți să vă bucurați de viață, de culoare și de stabilitate. Așadar, va trebui să învățați să manifestați. Ce înseamnă să manifestați? Să fiți în echilibru în momentul în care gândiți și rostiți un lucru. Și... veți face față concurenței pentru că începe să se manifeste ceea ce
energetic, vibrațional, ceea ce ați cerut, ceea ce vrei să vă stabiliți. Dar repet, în cazul în care n-am spus-o până acum, deși am spus-o, dar nu în această etalare, am spus-o cu alte ocazii. Când faceți, ia uite, în timp ce vorbeam a apărut Regina de Bâte, aveți încredere în voi, fiți creative și aveți încredere în voi. Când faceți inițieri, inițiative de proiecte, când vreți să începeți să manifestați ceva, am zis că trebuie să fiți în echilibru și vindecați. Atât timp cât sunteți în karmă și nevindecați, nu veți manifesta decât 5 de spade, 2 de spade. Colaborări complicate cu stres. Voi nu vreți așa ceva. Voi vreți stabilitate, echilibru și vreți să aveți puterea să-i puneți la pământ pe cei care stau în calea voastră, nu? Hai să vedem energia generală pentru Taur. Soare, Luna, Venus. Hai mă, Soare, Luna, Venus, ascendent. Nodul nod în Taur. O situație generală. Ups, asta. Ia uite, cunoștință, ce am zis mai devreme cu Cavalerul de Monede. Trebuie să studiați, interesant, destinul. La capătul setului de cărți, destinul. O să vedem cum se leagă, dar am zis, dacă e proiect, trebuie să studiați. Învățați chestiuni care țin de manifestare. Adăugați cunoaștere în experiența voastră. Adăugați, poate că unii vreți să faceți niște studii, poate. Însă, nu legi. Învățați să manifestați, învățați să atrageți abundența, dragoste, fericire, spor. Interesant. Clarificatorii s-au oprit la lună, secrete și moarte. Gata, v-ați săturat de confuzii și de secrete? Vreți să manifestați ceva nou? Astfel de monede. Hai să și clarificăm. Tui de spade în trecut. Poate că trebuie să alegeți între două persoane. O persoană nouă, asul de cupe, soare, sau persoana voastră și altă persoană. Că am văzut chestiuni legale care țin de justiție, de mamă, de... Nu mamă, de familie. De ce fi zis mamă? Nu știu, poate. Pentru unii. Nu vreau să zic mamă, dar așa a ieșit. Ia să vedem. Doi de spade. Da. A trebuit să vă detașați de niște situații foarte tulburi în trecut ca să vă atrageți un suflet pereche. Poate că la un moment dat și sufletul pereche a trebuit să lase ceva în urmă. Da? Doi de cupe, doi de spade. Dacă e distanță, cum am zis mai devreme, între voi, sunt niște chestiuni, da? Trebuie să faceți tot timpul alegeri. Dom'le, la ce renunț ca să mă pot întâlni cu, eu știu, iubirea, cu... X cu Y. Întotdeauna sunt decizii. Cu atât mai mult la drum, nu? Iau trenul cu tare, iau avionul, iau maxi-taxi, plec cu mașina, cu trotineta. Dau exemple. Sunt decizii. La capătul setului de cărți, iau-te, dorința de a transforma, de a lăsa în urmă e ce? Luna, secretele, confuziile și de a manifesta ceva nou. Da? Clar. Dorința de a alege... O nouă direcție, o nouă relație. Astfel de cupe? Dacă un suflet pereche v-a blocat, n-a fost deschis, cred că v-ați hotărât să-i lăsați în urmă. Dar vedem, vedem. Ia uite, astfel de cupe a fost clarificat de putere și de valetul de bâte care reapare și în prezent. Dragostea care a apărut la un moment dat în viața voastră, că e o dragoste, dar e o poveste de dragoste, un suflet pereche. Un suflet pereche care probabil că vine cu multă karmă. Posibil că și voi aveți karmă în spatele vostru de lăsat. Fiecare cu bagajele sale, da? Și din cauza aceasta s-a manifestat această luptă. Pentru că atracția fizică este foarte mare cu valetul de bute. Emoțiile sunt foarte puternice cu asul de cupe, vindecătoare și totuși e o luptă interioară.
a unuia dintre voi este mai mare. Unul dintre voi se luptă mai mult cu el însuși în această poveste. S-a luptat, se luptă. Upa, interesant, în timp ce vorbesc apare regele de spade. Persoana mai logică. Persoana logică se luptă mai mult. Da. Mai tot am vorbit de chestiuni legale. Poate regele de spade să sugereze și... acele chestiuni în tribunal, acte, da? Care, interesant, și în timp ce vorbesc de acte, m-am fixat cu privirea pe aceste cărți, da? Documente, proiecte, da? Și aici aveți de semnat sau de anulat, ați avut niște lucruri de rezolvat. Și atunci regele de spade poate să fie un notar, un avocat, un, eu știu, manager sau ce ar putea să fie. Vedem. Soarele. Sau poate ei au probleme. Citesc pentru foarte mulți oameni. Așadar, găsiți-vă poziția. Interesant. Am văzut asul de monede, dar s-a răsucit ce s-a răsucit. El și-a picat pe orizontal. Mai întâi în cap, pe urmă a făcut o piruetă și a rămas pe orizontal. Începutul acesta, manifestarea aceasta este întârziată, deși a fost multă fericire în trecut. Multă bucurie. Se întârzie, s-a întârziat, am zis, s-a întârziat manifestarea pentru că trebuie niște lucruri temperate, echilibrate, chiar vindecate, că temperanța înseamnă vindecare. Vindecare de trecut, de bagajele alea, de karma aia cu care fiecare vine. Face parte această poveste din destinul vostru. Tot ce experimentăm face parte din destinul nostru, da? A, interesant! Ia uite asul de cupe. În timp ce vorbim, s-a oprit la asul de cupe. Ia uite și de bâte, bre! Dar temperanță! Temperanță! Dacă cineva e căsătorit, ia uite, iar apare regele de monede și doi de spade. Avem aici regele de monede, doi de spade. Da. Se încearcă un blocaj în comunicare, o detașare emoțională, tocmai pentru a se recalibra energetic unul dintre voi, pentru că pasiune multă, emoții și mai multe, dar trebuie să manifestate și pentru manifestare, am zis, trebuie să fiți în echilibru și voi și ei. Nu uitați de asul de cupe de acolo, ea revine. Hai să vedem în prezent. În prezent, în timp ce vorbesc, apare, da, trei de spade și faetul. O călătorie și niște dezamăgiri. Mai mult de atât nu spun. O călătorie și niște dezamăgiri. Dar hai să mai iau încă o carte. Trei de monede în prezent. O călătorie și niște dezamăgiri. Trei de monede. Poate a fost un trio pentru unii, nu obligatoriu, dar am zis, poate e o călătorie și dacă e o distanță, cum am zis mai devreme, cineva nu poate să vină când ce-ar dori pentru că sunt probleme. Ori trebuie să-și plătească rovineta și nu are bani de rovinetă, ori nu are de asigurare, ori s-a blocat drumul că nu știu ce se construiește pe traseul respectiv, glumesc, dar... Dau exemplu, da? Trei de monede în prezent, clarificăm. Trei de cupe. Băi, am zis totuși. Poate să fie și o altă persoană. Dar. E cineva care vă urmărește de la distanță. Ar vrea să se împace cu voi, ar vrea să vină înspre voi. Valetul de băte. În prezent, valetul de băte. Valetul de pute și iar apare un soi de temperanță de eremit. Patru de spade. E o persoană mai rațională care are nevoie de vindecare. Voi, acum, ce să facem? Trebuie să-i așteptați pe ei să se vindece? Nu. Voi concentrați-vă pe proiectele voastre, cum ați de la început. Probabil că cineva, dacă a fost, a tot văzut trei de spade, reapare și aici trei de spade, trei de cupe, trei de monede. Am spus,
Veniți amândoi cu o karmă, cu niște bagaje. Unul are mai multe bagaje și încă nu a lăsat o parte din ele. Nu a mai dat de pomană, nu le-a mai aruncat, să zic, la gunoi. Unele chiar trebuie să le arunci, că nu mai pot fi folosite. Da. Unul dintre voi are ceva de vindecat. Încă nu s-a vindecat. Trebuie să descopere temperanța aici, ia uitați, în acest vitral, aici temperanța. Unul are încredere, celălalt nu are atât de multă încredere. Upa, în timp ce vorbesc, apare justiția. Sunt conflicte. Cinci de spade reapare iar. Probabil o persoană care și-ar dori să se împace cu voi, dar sunt secrete, sunt invidii, sunt și jocuri mentale pentru unii dintre voi. Și totuși, în această perioadă, cineva înțelege, face diferența între confuzii și ceea ce își dorește, de fapt, în viață, asul de spade. E o înțelegere. Ia, clarificăm regele de monede. Regele de monede e o persoană cu statut profesional, financiar. Doamnelor, poate să fie un bărbat cu o situație bună, financiară, profesională, matur. Uneori poate să fie și căsătorit. Tot vor apare trei de spade în timp ce vorbesc. Da. Patru de bâte. Posibil să fie căsătorit. Patru de bâte sugerează o casă, dar cu judecata și cu alegerea aceasta și cu spânzuratul despre care am vorbit, situația aceasta care a mânat niște manifestări, cărțile sugerează dorința acestui personaj de a începe un nou capitol, de a alege renașterea, renașterea personală. Puteți să fiți voi, am zis, regele de monede, poate să sugereze zodia taurului. Dorința voastră de a renaște, de a vă găsi o casă în care vă simțiți bine, cu mai puține bagaje, cu mai puțină mobilă, cu mai puține prostioare. Știți cum e, în stil minimalist, cu un feng shui aerisit. Și vorbesc și de casă, că poate să fie reală treaba, dar poate să fie o chestie simbolică. Da? Și pentru alții, acest personaj, chiar dacă o fi căsătorit, chiar dacă o fi, să zic, la o altă casă, își dorește casă cu voi. Se gândește. Da, se gândește. Cum ar putea să vă simțiți voi doi bine împreună? Să vă întâlniți în primul rând la un restaurant. Poate că e ziua voastră și vrea să vă invite undeva. Poate. Cinci de spade. La un eveniment, niște momente frumoase într-un loc stabil. Cinci de spade în viitor. Ia uite, 10 de monede și 5 de cupe. Aici este. Dacă totuși există un personaj tradițional sau cu o familie care influențează, e influențat de familie, văzându-vă că voi sunteți bine, va avea mari regrete. 5 de cupe, 5 de spade. Că nu sunteți voi parte din familia lor. Ia uite, blocat mental, în așteptare. Magicianul, în viitor, pentru tău și tăurițe, tăurițe și tăuraș. Magicianul. Oh, yes! Da! Așa vreau, mă, împărăteasă. Mai manifestați creștere. Vă atrageți oameni, că magicianul atrage, uitați, atrage, vă atrageți oameni, da, care vor să fie lângă voi, să vă se simtă bine lângă voi, să vă aprecieze, să vă iubească, să vă alinte. Și dacă nu atrageți acum, vor veni în momentul în care voi manifestați. Ia uitați ce fac. Manifestați. Trebuie să aveți un pic de cunoaștere, da? Creșterea voastră personală. Manifestați dragoste. Și
Și dragostea nu o oferiți celor care nu merită, ci celor care merită. Nu vă închideți sufletul dacă ați fost dezamăgiți, nu rămâneți cu sufletul deschis. Dar trebuie să învățați să vă iubiți pe voi. Mergeți către împlinirea dorințelor. După ce? După o perioadă de stres. De stres, ia uite. Oameni care v-au mințit, aventuroși, care v-au stresat, dar a apărut în preajmă sau va apare un personaj care vă iubește. Am văzut semnale, dar nu vreau să mă fixez pe așa ceva. Regele de cupe și faetonul, pentru cineva și nouă de cupe. E o persoană cu planete în semne de apă. O persoană stabilă emoțional. Și doritoare să-și împlinească dorințele, cum? Alături de voi, pentru că am văzut de la început împărăția sa și steaua și faetonul merge către stea. Ia să vedem. 5 de bâte în viitor. 5 de bâte pentru tăurițe și tăuraș. 5 de bâte. 5 de bâte, 5 de bâte. Invidii. Dacă cineva lasă pe cineva de acasă. Cineva pe cineva, da? Că nu pot să spun acum exact pentru cine vorbesc. Pentru un bărbat sau pentru o femeie. În cazul în care cineva lasă o familie, că poate să fie mama, tata sau poate să fie un soț, o soție cu care nu s-au înțeles. Se întâmplă, nu judecăm, că nu suntem la tribunal și nici acolo nu se judecă sentimentele. Asta e. Dacă nu merge, nu merge. Interesant, știi, și cu 5, 10. Și asta alt 10. Interesant, și am vorbit de 10, 10, 20, chiar de la început, da? Posibil că cineva vrea să renască alături de voi. Voi alegeți, voi știți ce vreți. Nu vă zic eu, însă voi trebuie să alegeți dragostea, să manifestați abundență, stabilitate și dacă sunt oameni care sunt dispuși să se lupte pentru stabilitate, să se lupte pentru voi, să se lupte să depună efort în a manifesta acest as de monede cu voi, o relație stabilă, bine, dacă nu voi vă vedeți de calea voastră. Dar se pare că e cineva, va veni cineva, sau poate că deja a venit, care vrea relație stabilă cu voi, vrea să vă fie alături. Când vorbesc de relație, dragii mei, nu mă gândesc numai la contracte, la căsătorii. Pentru mine nu asta e important. Cât vrea să fiți stabil, să vă ofere un sentiment de acasă, de siguranță. Totuși mai dăm pentru acest... Ia, uite, îndrăgostiții. Într-un mod neașteptat, cineva decide să se lupte. Ia să vedem cine. Cinci de bâte. Cineva ține foarte mult la voi. Sau poate, repet, regele de monede și regina de cupe. Eu zic că regina de cupe puteți să fiți și voi dacă aveți lună în lună, mai ales în zodia Taurului. Cei care au lună în zodia Taurului sunt foarte emoționali, foarte sensibili, foarte calzi. Este în exaltare luna în Taur. Cineva își găsește vindecarea lângă voi și stabilitatea. Un bărbat, doamnelor. Dar rămân cu același, adică mențin mesajele pe care le-am spus, că există invidii, că există gelozii. Cineva clar e super gelos, mai dăm o carte. Ține, ia uite, judecata, dar a venit pe orizontal, ar vrea, e un personaj, nu știu cine, e un personaj, voi trebuie să știți, care apare de două ori 5 de bâte, foarte gelos,
Foarte posesiv, puteți să fiți și voi, dar sunt ei totuși foarte posesiv și ar vrea să renască, dar încă a venit judecata pe orizontal. Încă nu știe, încă nu poate, probabil că încă mai are probleme acasă, a căsică voi. Ia uitați-vă ce frumoși, ce frumoși sunteți. Voi la capătul setului de cărți, ieșiți din triunghiuri amoroase, din situații dezechilibrate și vă găsiți echilibrul vostru personal. Manifestați ce? Independence. Independență, nouă de monede. Manifestați, iau, te preîmpărăteasa, dragii mei, magicianul și împărăteasa. Când ați mai văzut atâtea, atâtea, nu știu, asta de exemplu, sincronicitatea aceasta. Magicianul și preîmpărăteasa, magicianul și împărăteasa. Da? Dar ca să ajungeți la culmea iubirii față de voi și a reușitei și a succesului și ce mai vreți voi, trebuie să fiți independenți. Și vă veți și căsători, doamnelor, dacă asta vreți, dar trebuie să fiți într-o anumită poziție ca să atrageți oamenii aceia speciali. Cu alte cuvinte, să aveți grijă să nu vă victimizați. Și numărul 9. Interesant, vedeți, aici apare iar un număr 9. Aveți, măi, documentați-vă cum să creșteți, cum să investiți, cum să mai faceți bani pe lângă jobul pe care îl aveți, cum să mai lucrați și acasă, nu doar la job, eventual, unii dintre voi, unii chiar vor să studieze. Știu, taur care s-au apucat de la a doua facultate, taurițe mai ales. Câte cazuri? Două și cu al treilea caz care se ocupă de alte proiecte. Un sfat. Un sfătuleț pentru tăurași și la mulți ani tăurițelor. Primul rând, a zis, trebuie să vă implicați. Dacă ați fost bolnav, dacă ați stat și ați meditat, trebuie să vă implicați, să inițiați. Ce ține de stabilitatea voastră? Nu zic acum să vă duceți să vă aruncați în comunicări cu oameni care nu comunică. Nu! Concentrați-vă pe proiectele voastre. Da? Aruncați-vă în acțiuni inspirante. Da? Și conectați-vă la divinitate. Cu alte cuvinte, spânzuratul stagnare a fost, apropo de zodia peștilor, și planetele din pești vă susțin să vă orientați către idealurile voastre. Să aveți credință, să vedeți lucrurile dintr-o altă perspectivă. Eu zic că e frumos. Eu zic că e frumos și dacă cineva are de ales între două femei, e problema lor. Deocamdată trebuie să înfrunte karma. Sunt între emoțiile negative față de femeie și emoțiile pozitive față de altă femeie. Dar lucrurile fac parte din destinul lor, din destinul vostru. Și între timp, până ei aleg, până ei se hotărăsc, că am văzut doi de spade chiar de la început, mai din trecut, voi concentrați-vă pe abundența voastră. Dacă nu s-a manifestat această relație, această dragoste, a rămas doar o pasiune și o chestie emoțională, nu s-a manifestat ca relație, pe termen lung, în ce sens relație? Într-ajutorare, repet, concentrați-vă pe sporul vostru. Cam atât. Cam atât. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și încă o dată la mulți ani. Numai bine. Ceau, ceau.